Salut! Avem astăzi un alt laptop la reparat. Super tare, încep să mă obișnuiesc cu ele. De data asta e un MacBook Air A2179. Aparent e ultimul Intel. M-am bucurat degeaba. Arată bine așa, ce să zic. Problema lui este că nu a mai mers și proprietarul l-a dus la iStyle și la iStyle i-au spus că este defect hard disk-ul. No. Acum astea n-au hard disk, au NAND-uri ca și telefoanele, ca și iPhone-urile, e un pic altfel. Am zis hai totuși să mă uit, tot așa de la un alt service m-a chemat ieri și m-a întrebat dacă vreau să mă uit la el. Am zis că să încercăm, acum dacă de la Apple n-am putut să-l facă, nu e exclus să nu-l putem repara noi, că ei în general nu repară plăci și chestii de-astea. E într-adevăr riscul, e un model din 2020, cred că ăsta, deci riscul e să fie NAND-ul defect, dar ce m-a uimit pe mine este că ieri când l-am luat în mână așa și l-am ținut, mi s-a părut foarte cald pe spate. Și eu am trăit cu impresia că ăsta e un M, e un MacBook Air cu M, am crezut că e prima serie de Air-uri cu M. Și m-am gândit că poate o avea un scurt, da? Că încolo de fapt nu, cred că e ultimul Retina cu Intel. Nu le știu așa după denumirea lor. Nu sunt obișnuit cu ele, nu prea repar eu laptopuri. Da, dacă video de ieri au avut succes cu laptopul meu reparat, am zis hai să mai facem unul. Eu l-am desfăcut deja ca să nu stăm 10.000 de ceasuri, că durează mult până desfaci. Se văd aici o parte din șuruburi, le-am trântit acolo pe masă. Am scos placa. Da, vedem aici cele două NAND-uri de la memorie. Ce vreau eu să văd, nu știu, să încercăm. Într-adevăr, eu l-am pus, am crezut că poate e o problemă de firmware, l-am legat de laptopul meu, l-am pus în DFU și din Apple Configurator am încercat un restore. Pe om nu-l interesează datele oricum, dar oricum îl șterseseră cei de la iStyle. Așa că i-am dat un restore și dă într-adevăr eroare 4042 la un moment dat. Și aia e, dacă cauți după eroarea aia zice că e o problemă cu memoria. Am zis hai să ne uităm la el. Foarte multă mizerie așa în el, tot felul de chestii. Nu pierde nimic, că pierde un pic de vreme să ne uităm să vedem dacă există ceva corioziune, deși așa la prima vedere nu văd, deși eu sunt destul de orb așa. Slabe șanse să văd cu ochiul liber, dar am zis să ne uităm sub microscop și după aia să vedem dacă avem tensiunile necesare. În general, NAND-urile astea sunt ca la telefoane, le trebuie 2,5 something, 0,9, 1,8, deci cam 3 tensiuni ar trebui să avem pe ele. Așa că cred că cea mai simplă chestie ar fi să trecem la microscop. Hai să căutăm și schema de fapt și de drept. Să vedem aici dacă găsim o schemă, un board view pentru el. Nu sunt așa de șmecheros să lucrăm fără ca Sorin. Mai ales că MacBook-urile astea sunt mai aiurea, așa, laptop Apple A21 A2179, cred că asta este 1958. Hai să deschidem asta să folosesc softul free al lui Paul Daniels, vă încurajez să-l cumpărați că e foarte, foarte fain. Placa, cred că asta este, așa pare. Arată într-adevăr la fel. Să mai avem aici un desktop și top. Da, avem. Da, cred că asta este. Bun. Să vedem, avem și ceva bine aici. Hai să vedem dacă avem citiri. Deci asta e o chestie mișto. Softul ăsta lui Paul Daniels e legat de Open Board Data. Stai să deschidem și o schemă. 1958.
Cred că asta ar fi bună. Bun. Putem downloada informații de pe open board data, gen citiri de diodă și chestii de genul ăla. Mergem pe board aici, preferences și căutăm după numărul plăcii să vedem dacă este ceva. Da, și ne-a apărut. Avem niște date. Îi dăm download și ne-a coborât o grămadă de date despre placa asta, foarte tare. Și aia înseamnă acum, uite, avem și citiri de diodă acum. Da, citiri de diodă, avem valori de condensatori, avem toată treaba. Bun, hai să vedem ce linii avem. Avem odată, cred că asta e 2,5 PPVCC NAND. Da, vedeți că și scrie acolo diode, volt, diode 0323 și voltage 2,5. Bun, și să vedem unde e produs. Avem aici o bobină, deci de aici vine, deci chipul este pe partea asta. Ok, deci aici putem verifica tensiunea de 2,5. Hai să ne uităm ce mai avem. Ar trebui să avem un 0,9 undeva. SSD, uite, avem un 1.8. Un 1.8 care unde îl găsim? Dacă întoarcem placa, îl găsim aici lângă PMIC, sunt doi condensatori. Bun. Sper să ținem minte. 1.8 și 0.9-le. Asta e 0.9. 0.9, uite, îl găsim pe partea asta la ăștia 4 condensatori. Bun. Hai să mergem sub microscop. Da, eu o să-l conectez pe USB-C. Am aici conexiunea, dacă punem așa top și DMM. Vedem la USB supply aici în mijloc, da? Dacă îl conectez, vedem că mișcă ceva. Bun, punem placa sub microscop și hai să vedem de acolo ce se întâmplă. O să mai umblu acum la setări la cameră, să mai pierdem vremea. Conectăm aparatul de măsură pe DC volți. Bun. Și vedeți și aparatul acolo sus la multimetru. Așa, și prima dată am zis că ne uităm la bobina aia cu 2,5. Da, e condensatorul ăsta de lângă bobina pe care scrie 2R2. Când m-ar încurca microfonul ăsta ar fi grozav. Să vedem. Un fir negru pe masă și aici avem 2,5 volți. Da? Deci linia de 2,5 e ok. Bun. Ce am zis că mai găsim aici? Parcă 0,9-le era aici pe un rând de condensator. Să vedem oare ăsta de aici. Mi-a ieșit firul de USB. Sau nu mi-a ieșit? Nu mi-a ieșit. Nu știu ce a cloncănit aici. Aici l-am văzut. Hai să-l mai deconectăm o dată, că e posibil să ne taie alimentarea la un moment dat. Așa, și mai conectăm o dată. Și hai să vedem oare bine am văzut eu. Aici era ăla sau nu? Nu, asta e 1.8. Deci avem 1.8, îl avem. Și 0.9, oare unde Dumnezeu am zis că este? Pe partea asta la altă? Da, aici, în mijloc, unde se astea 4. Aici avem 0,9, da? Deci avem toate trei tensiunile de NAND. Da, e cam tristă treaba. Bun, hai că îl deconectez și ne uităm un pic din stânga în dreapta. Așa la placă, să vedem dacă vedem ceva ciudat. Asta e chipul de Wi-Fi. Restul nu mă întrebați că nu știu ce sunt. Caut să vedem dacă avem ceva coroziune, dacă avem vreo piesă care arată ciudat. Amprentele mele.
Da, nu văd nimic în regulă și din păcate tensiunile pe NAND sunt bune. Așa că zău nu știu ce am putea face mai departe. Bun, asta par ok. Ce e aici? O zgârietură pe ăla? Aici așa. Nu știu ce chestie. Arată ca un MOSFET dublu. Da, noi cred că numai pe suprafață-i un pic zgâriat. Am crezut că e o crăpătură. Asta pare a fi un PMIC, după cum arată. A, dacă aici am măsurat cei 0,9. Aici cred că sunt urmele mele, cum am desfăcut mufa. Procesorul și în partea asta chiar nu ne mai interesează, mă, dar nimica nu se vede. No, să fie chiar memoriile, să fie așa tristă treaba, să nu facem de pizza. I don't know. Hai să vedem. Zic să ne uităm să vedem ce se mai încălzește. Că altă idee nu am, sincer. Singurul lucru care ne-a rămas de tras este să vedem, dacă schimbăm și camera, să vedem ce rahat se încălzește pe placa asta. Bun, hai că începem de aici, de pe partea cu nandurile. Hai să-mi iau unde e camera termică. Bun. Bun. Firicelul. Da, am zis că o să facem treabă bună și că ne plac laptopurile și că, vezi, Doamne, ce afacere vom face. Bun, hai să încercăm camera Thermal Cam. Camera termică este la mine. Bun, conectăm USB-ul. Așa, și ne uităm la placă să vedem dacă ni se pare nouă ceva ieșit din comun. Nu văd. Astea-s nandurile, se reci ca un cadavru. Lângă aici văd ceva, nu știu ce e ăla. Într-adevăr e cald. Să întoarcem placa. Cu placa invers se vede totuși e cald acolo sub... Asta e ăla ce-l vedeam noi cald pe partea opusă. Foarte interesant. Să vedem mai departe. Aici e T2-ul sub stickerul ăla. Asta e PMIC-ul. Aici sunt două bobine care se încălzesc. Eu zic că e ok. Procesorul se încălzește, că e Intel. Și așa îi place lui la căldură. Să ne uităm aici totuși ceva e dubios. Deci chipul ăsta e aici lângă nanduri. Nu știu ce e. Pun degetul pe el. Da, e foarte cald, așa. Mi se pare cam cald. No, interesant. Pare că colțul, adică de la jumătate acolo se încălzește. Bun, hai să ne uităm un pic. Prima asta. Mutăm sus, să vedem. Oriunde mi. Atât e de cald, oameni buni, că mă topesc. 31 de grade aici. Efectiv murim încet. Bun, hai să desfacem asta. Și să vedem ce sărăcie avem aici. Trecem înapoi sub microscop. Da, chipul ăsta de aici se încălzește. Și chipul ăla este... Să vedem noi ce este. Confirm că nu ne mai trebuie. Chipul ăsta de aici. Speaker amp. E ceva
Speaker amp left. Left. Deci ceva de la difuzorul din stânga, cred că este amplificatorul, da? Are două bobine. Așa, și aici avem niște citiri de diodă. Hai, deci voi nu vedeți, Dumnezeule. Așa, deci asta este, ori putem, așa să-l punem. Asta e chipul, da? Și dacă mergem aici, zice speaker amp left, deci clar este un amplificator probabil clasa D, luând în considerare bobinele astea, pentru difuzorul din stânga. U6400 TAS 5770. Asta e ceva de la Texas Instruments, că și scrie TI pe el. Bun, chestia faină e că avem citirile astea de diodă în softul ăsta super meseriaș al lui Paul Daniels. Așa că hai să punem în diodă aparatul de măsură și control și punem proba pozitivă pe o masă. Așa, și hai să măsurăm aici. Condensatorul ăsta mare, punct 24, ei zic punct 50. Da, asta arată un pic altfel. Board view. Ce interesant. Nu e chiar similar. Ce Dumnezeu. Că jos, asta de jos par ok. Asta de jos par ok. Astea două mari. Aici o să altfel. 580. Ba nu. Scuză. Că nu ne uităm bine. Așa. Acum îl vedem ca lumea. Da, deci alea punct 410 trebuie să fie și la noi este punct 200. E un pic cam mic. Cam la jumate. Da, hai să zicem că trecem peste asta. Ce mai avem aici? Aici punct 300. Și avem punct 0,1. Deci asta clar avem un scurt aici. Linia asta este în scurt, dar vine peste tot, dar ce drept chipul nostru se încălzește. Deci nu fac probleme deosebite. Hai să dăm jos chipul. Dăm jos chipul și ne uităm să vedem ce putem face cu el. Bun. Hai să dăm jos chipul ăsta. Aici avem o bucată de plastic lipită. Să o desfac eu. Aș vrea să dau jos chipul, deși nu există nicio urmă cum îi zice, water damage, dar îl voi da jos. Dacă găsesc microscop aici, bun, îl voi da jos fără să pună flux, că sunt curios dacă există ceva corodat sub el, deși eu cred că e mort chipul în general. Nu știu, nu prea știu ce temperaturi trebuie. O să-i dau de să-i zboare fulgii. Bun, e aici încoace, să-i fac o semn, o să zgâri partea în care e, cum îi zicea, pinul numărul 1. Știu că plăcile astea trag, nu se compară cu plăcile de iPhone. Suge toată căldura. Sunt curios dacă e chipul sau e altceva, dar cred că totuși chipul este de vină. Da, dacă câtă căldură trage. Efectiv. Și în andurile astea aici lângă, cu underfill, și țin mâna pe placa și deja mă ustură. O să o țin un pic ridicată din partea asta. Bun. Mai dau niște aer, că văd că nu vrea. Și am reușit. Bun, nu se vede deloc că
se vede deloc să fie coroziune acolo. Ne lasă aici lângă nant. O să punem un pic de sacâz. Așa. Și să curățim zona aceea. Ce căldură am dat de Doamne feri. Ia mă, că e destul de mică. Nu intră mie vârful ăsta. Deja discutăm ca la telefon de spațiu. Așa. Așa. Așa, bun. Și hai să încercăm cu un pic de wick să curățim zona aia. Dacă mi-aș găsi vreodată forfeca. Prea lat wick-ul ăsta meu. Prea lat. Să tăiem un pic din el. Bă, dar ce mic e chipul. Acum îmi dau seama, îmi părea mai mare așa la prima vedere. Bun, stai să iau chipul de aici să nu zboare naibii. Cine știe pe unde. Așa. Și haide să îl încercăm să luăm cu un pic de wick. Bun, ce mizerie am putut face. Așa, și să curățăm acum. Tot încă e fierbinte placa. Merge bine curățenia așa. Excelent. Mai luăm un tamponel din asta. Bun. Le face figuri ciocanul ăsta meu de lipit. Și încă o dată mai băgăm o fisă să iasă treaba bună. Bun. Așa, ce bine a ieșit Factory. No, hai să măsurăm acum în dioda, să vedem deci cum era orientată. Inițial era așa. Și în dioda mie mi-a ieșit rău pe condensatorul ăsta. Bun, punct 204. El zice punct 306, dacă mai e și caldă placa, e ok. Hai să vedeți și voi de ce fac. Bun, deci ăla era aiurea. Punct 3 e pe... Nu, aia masă. Punct 336 e aici. E bun, că e punct 28. Punct 53. Bun, aici nu e nimic, e scos chipul. Punct 3. Punct 3. Aici nu e nimic, că e scos chipul. Punct 5. Hai să dăm la mare acum. Da, punct 440 și el era punct 410, nu vedeți voi? Acum dă bine și la mare. Deci clar, chipul ăsta a fost problema. Da, ce ne facem?
că nu avem amplificator. Nu știu de unde găsesc așa ceva, dar fiindcă amplificatorul din partea stângă chiar nu mă interesează, o să-l pun la loc. Oh my god, aici am făcut mizeria. Să mai curățăm un pic și aici, că arată rău, cum Dumnezeu, nu înțeleg. Microscop. Da, du-te în mata. Hai să mai dăm noi că aici cu un pic de alcool, că efectiv nu înțeleg. Au ieșit de pe sub chipurile astea, cred că. Nu, e ok acum, iar e ca nou. Am vorbit cu omul, i-am făcut un preț fără chip, un preț cu chip, a zis că vrea chipul. Între timp am făcut rost și de chipul. Da, încă am chiar două. Mi-a dat un prieten de pe ceva MacBook Pro. Da, e același și îl punem. Între timp îl pusesem la făcut pe Internet Recovery, a scris 10 minute, 12 minute, 16 minute, 12 și tot zis așa 2 ceasuri. Efectiv, acum îl downloadez softul pe un stick și o să încerc să-l facem de pe stick. Hai să-i schimbăm chipul, cel mai simplu, ne mutăm sub microscop și să vedem ce am căpătat aici. Bun. Nu pot să cred că am găsit un astfel de chip așa de rapid. Hai să-l luăm, să vedem ce este. Bun. Am aici două, am chipul vechi și chipul nou. Da, chipul vechi e ăsta. SAS 5770, bla bla bla. Bun, și chipul nou e ăsta. Mă rog, nou vechi. Să ștergem un pic. Are pe un pic de flux. Sau ce este? Da. Mai mult ca sigur e același, că am încredere în băiatul ăsta. Da, TAS 5770 LC0. E exact același chip bun. Asta vechi, îl dăm la o parte. Și hai să-i facem un reball la asta, să vedem ce stencil găsim, dar sigur găsim ceva prin alea mele de iPhone. Să-i dăm o curățire. Înainte de toate, punem un pic de sacâz. Și îmi găsesc cositorul. Unde-i? Uite aici. Cositorul de 183. Îi dăm. Bun. Să căutăm un burețel. Deci deja am obosit, atât de cald. Oameni buni, ceva de groază. Efectiv, ne-am copt astăzi. Și mâine o să fie și mai și zic ăștia la Cluj. Nu, bine, aici ce fain s-a făcut. Să vedem și pe partea cealaltă. Încă mai dădăcim un pic un bețigaș din asta. Bun. Așa. Că trecem aici. Asta nu știu, nici nu-mi dau seama, dar cred că se egală. Craci ăștia între ei.
Să căutăm un stencil să vedem. Găsim ceva ce să puște cât de cât. Asta nu? Asta. Nu. Asta. Nu. Ala sigur nu. Oi, uite, asta e. Asta e ce trebuie. Bun, hai că luăm de pe colț. Așa. Luăm un pic de pastă. Aici e un pic mai uscată. Un pic mai uscată, dar tot e prea udă. Da, încercăm să-i dăm așa să vedem ce iasă. Sper că ne descurcăm și cu ea așa udă. Vedeți cum bolborosește dacă e prea udă. Dar nu-i bai. Așa, uite, chipul nostru s-a făcut numai bine. Bun, îl lăsăm jos. Îl trag un pic la o parte. Că vreau să-mi curăț un pic aici. Așa, și să curăț și stencilul ăsta. Că păcat de Dumnezeu. După aia nu mă enervez că tot eu când o să am nevoie de el o să fie murdar. Și o să mă chinui mai tare să îl curăț când e murdar și uscat. Așa că mai bine cât e călduț îl curățăm. Și nu mai bun. Bun, hai să ne mai uităm o dată. Aici să strângem. Cred că stă strâmb rău camera aia mea. Dar nu insistăm foarte mult cu partea video. Bun. I-am refăcut biluțele. Acolo avea o mizerie, totul la o parte. Da, bun, și hai să vedem. Aici e placa noastră. Încerc să reglez asta să vedeți mai bine. O să pun un pic de flux. Incredibil, ce mizerabil. E un fir de păr acolo. Bun. Și tot de vârful ăsta lacului meu să-i dau cu un pic de alcool. E plin de păr, nu înțeleg. De scame. Tot e un firicel acolo. De căcat, care mă enervează pe mine. Da, îl ignorăm. Așa, hai să vedem chipul, ce orientare are. Exact așa. Uite-te tot pe penseta mea. Plină de scame, ce mă pot enerva. Bine, nu știu cu ce temperaturi iară să vin aici, că nu sunt obișnuit cu plăcile astea. Îi dau să sune. Hai să încercăm așa să vedem. Nu e bine. Ok, acum s-a așezat. Chipul nostru este așezat. Unde mi spedurile? Curățim acum un pic, cât e caldă.
Uite ce nu-mi place fluxul ăsta, cum se face, mă, oameni buni. Nu se curăță deloc bine, mai bine foloseam sacâz. Sunt mega fan sacâz. Rămâne ca naiba acolo, vedeți că rămân dungulițele alea albe, care pe mine mă săcâie de mor. Ori schimba rețeta fraierii ăștia de la mecanic, că de la ei luam fluxul, dar în asta nu știu ce naiba bagă, nu sunt încântat deloc de el. Bun, hai să vedem acum aparatul de măsură. Punem așa, connect, diodă. Bun, și în diodă, hai să vedem. Desktop și microscop. Unde este asta de aici, așa? Bun, să vedem ce valori avem acum. Deci aici ar trebui să avem 0,4. 0,4, bun. Din coace nu văd acolo ce scrie 0,3. 0,5 aici. Și aici scrie 0,580, e bun. Oi. Bun, 0,3 pe asta de aici, asta era în scurt, mai țineți minte, 0,3, e bun. 0,4, e bun. 0,5, e bun. Oi. Bun. Cam asta a fost. Așa, cred că putem să-l punem la loc acum. Nici nu știu, o să dau iară pe rapid, dar am mai dat o dată pe rapid. Cred că pun pe pauză și revin când îi asambla la loc. Ăla încă mai mi se downloadează, cred că mai durează vreo 3 ceasuri. Nu mai stau acum, revin și ne uităm la el când am totul pregătit. No, bine. Cine a avut succes? Excelent. A durat 5.000 de ani chestia asta cu cum îi zice, internet recovery-ul, nu știu de ce, a mers foarte greu, dar în sfârșit suntem pe cai mari, trebuie să-l activez, nu am contul omului, o să mă conectez la Wi-Fi să vedem, dar cred că o să las așa și îl dau în stadiul ăsta și n-are decât să-l activez dânsul. Da? Deci am mai reparat un laptop. Asta a fost mai complicat așa un pic. A fost așa spre o reparație de telefon. Da, mă bucur că a mers și sper că v-a plăcut și vouă. Ne vedem data viitoare, să sperăm cu mai multe laptopuri. Salut!